Și când nu mai pot, tot mai pot puțin. Și puținul ăla se face mult și multul ăla se face foarte mult și apoi ajungi într-un flame out și ajungi într-o perioadă în care foarte greu te mai recuperezi. Și atunci, ceea ce este cel mai important este să înțelegem că nu suntem singuri și că trebuie să căutăm de fiecare dată cel puțin un om matur, căruia să-i dăm socoteală, om care să ne sfătuiască, om care să ne sfătuim periodic și mai apoi nu cred că există niște tipare anume pe care trebuie să le facem, dar după ce această perioadă de oboseală și de burnout trece, nu aș lua sau nu iau și nu aș spune celorlalți să ia poziția asta de gata, acum mi-am revenit, fac tot, vorba noastră, rup tot, nu mai îmi stă nimic în cale, mi-am revenit și acum recuperez tot ce am. Nu. Totul treptat, treptat, treptat și de fiecare dată fără a uita că trebuie să mai ne și odihnim în tot ceea ce înseamnă tot procesul ăsta. E fain că Dumnezeu de acolo ne dă, din Vechiul Testament ne dă limite personale pentru noi. Hei, 6 zile, a 7-a, să te odihnești. Inclusiv în ce înseamnă legile pământului, da? Cultivi 6 ani, al 7-lea îl lași să-și odihnă, revină, da. Odihnă. Ceea ce nu mai vorbim de agricultură, că nu se mai aplică, nici n-am auzit niciodată, nici măcar cred că în istoria modernă nu s-a aplicat așa ceva. Eu am văzut un lucru foarte interesant la mine și anume un lucru șocant. Am verificat cât stau pe Instagram zilnic, fiind la birou, fiind rămânând chiar și Instagramul deschis fără să umblu pe el, dar era acolo deschis aplicația Instagram și mi-am dat seama că mai aveam un program de lucru și pe Instagram, adică undeva la 6-8 ore erau pierdute pe Instagram, alte vreo 2-3 în paralel pierdute pe TikTok sau pe unde mai eram, pe Facebook nici măcar nu m-am uitat, pentru că știam că pe Instagram stau cel mai mult. Și am zis că nu se mai poate așa ceva și vreau să fac ceva în dreptul meu. Eu dormeam obosit, adormeam obosit și mă trezeam obosit. Noaptea mă trezeam și primul lucru pe care îl făceam, întindeam mâna să văd unde e telefonul, să văd dacă am notificări. Și ține-te că dacă aveam notificările, trebuia să le citesc pe toate, dacă aveam mesaje, trebuia să răspund, pentru că așa eram setat. Sunt alături de Flavius Avramescu. Flavius, nu ne-am văzut de ceva vreme și cu atât mai mult nu am mai făcut o emisiune, cred că de vreun an, un an jumate. O trecut ceva timp, Mihaela, mulțumesc frumos pentru invitație, salut și eu oamenii de pe lungimea undelor care ne ascultă și desigur acum în nou format, felicitări pentru tot ceea ce se întâmplă aici, felicitări pentru ceea ce ați investit aici, Dumnezeu să vă binecuvânteze pentru tot ceea ce faceți. Îi salutăm și pe cei care ne urmăresc pe YouTube acum video, le fac cu mâna, cei care sunteți pe radio ca să vedeți cum am intrat pe YouTube acolo unde eu zis Mihaela. Mă bucur foarte mult să te revăd și într-adevăr ne-am mai văzut de mult față în față, ne-am mai auzit pe la telefoane, prin mesaje și cred că e o binecuvântare să fiu astăzi aici la Arad, la Altefem. Ai venit cu sacrificiu, pe căldură, ți-a anunțat și telefonul că inundație, o caniculă de numă. Așa că, apropo de acest subiect pe care îl avem noi astăzi, ce facem vara? Citim sau pierdem timpul pe social media? Păi, în primul rând, murim de cald. Alții își mai fac concedii, alții mai fac diverse activități. Eu unul nu prea funcționez vara. Vara deja ce trece peste 27, hai să zicem cu indulgență, 28 de grade, nu mai funcționez deloc, nu mai știu să mă mai găsesc, să mai știu de unde să o apuc, ce să fac și desigur că nu găsesc nici timpul sau momentele de concentrare să mă concentrez foarte bine asupra unui text. Dar de citit nu ne oprim de citit, chiar dacă citim mai puțin, chiar dacă citim poate mai diferit, nu ne oprim de citit și continuăm să investim desigur în noi. Care a fost ultima carte pe care ai citit-o? Ultima carte pe care am citit-o a fost o carte de dezvoltare personală, dar în special pe partea de slujire, și anume Chemare periculoasă. O carte extraordinară pe care am citit-o chiar acum, am finalizat-o împreună cu liderii din biserica din care aparțin. Am făcut această carte pentru a înțelege exact ce înseamnă chemarea la slujire, în special pe partea de leadership sau pastorație. Am înțeles. Și în ultimul an, care a fost cartea care te-a marcat sau impactat așa foarte mult? De la același autor a venit ca o completare cartea Păstoriți, tot pentru secțiunea asta de oameni și de secțiunea asta de interes, pentru slujire, pentru leadership din biserică și nu numai, desigur că nu este numai. Este Paul David Tripp, cartea Păstoriți, Paul David Tripp, cartea Chemare periculoasă, merg mână în mână și astea două mi-au impactat într-o oarecare măsură
slujirea mea și ceea ce fac eu, în special în partea de biserică. Dar dacă ar fi să mă duci pe partea cealaltă cu jobul și cu tot ceea ce lucrez în viața de zi cu zi și cu oamenii cu care mă întâlnesc și nu din biserică sau nu sunt oamenii bisericoși, dar și din ceea ce am traversat în ultimii ani, și anume anumit două perioade de burnout, mi-am luat ca o carte de căpătăi anul acesta, Cartea Limite, o carte extraordinară care te învață să spui limite bune în viață și chiar dacă uneori crezi că ești cam egoist impunându-ți limite, după limitele pe care le impui, în viitor am învățat din cartea asta că se pot vedea rezultatele. Și oamenii care își pun astăzi limite bune pentru ceea ce înseamnă dezvoltarea lor și creșterea lor și viziunea pe care ei o au, dacă astăzi nu sunt înțeleși de mulți din jurul lor și se cred niște oameni egoiști, s-ar prea putea ca în viitor oamenii ăia să fie niște oameni care să fie respectați chiar de acei oameni care la un moment dat i-au judecat pentru limitele pe care și le-au impus. Da, este foarte interesant pentru că, în general, oamenii altruiști, în general, le este foarte greu să-și pună limite. Și acum că ai spus tu, mi-ai atins subiectul sau mi-ai aruncat mingea fierbinte, să zic așa, vis-a-vis de burnout. Oamenii care sunt implicați în slujire, de foarte multe ori ajung în burnout, pentru că nevoia e mare, cum ai spus, chemarea e periculoasă și puțin se înhamă probabil la slujire și la slujirea autentică și în lipsă de slujitor, cei care sunt în prima linie, rămân în prima linie până când nu mai sunt. Exact. Pentru că în momentul de burnout, cumva nu prea mai poți nici să slujești, nici să fii tu cu tine ok, adică ai nevoie de timpul tău de recuperare, timpul tău în care doar Dumnezeu poate să te întărească. Cum ai reușit tu să-ți pui limite sănătoase sau, hai să mergem, poate sunt acum oameni care slujesc și slujesc așa la limită, ce ar trebui să facă în primul rând sau care ar fi poate niște elemente în care să-și dea seama că, măi, poate sunt la un pas de burnout. Să nu ajungem la flame-out, dacă tot am intrat în termenii de psihologie, pentru că după burnout există și flame-out, adică cei care ați fi acolo pe marginea prăpastiei, luați măsuri. Mistuiți de tot. Exact. Zice, da. Știi care e problema cea mai mare sau ce am văzut în dreptul meu? Atunci când intri într-o perioadă de burnout și ești obișnuit și vrei ca să faci dificultate mult, să fii mult implicat, de cele mai multe ori nu ți identifici perioada asta, nu-ți identifici nevoia asta, doar îți spui că ești obosit și atât tot. Și cea mai mare nevoie pe care o ai în momentul respectiv este de a avea oameni în jurul tău care să observe, la care oameni cărora să le dai socoteală periodic și oameni care să te ajute și să te ajute să identifici perioada asta pe care o traversezi. Pentru că un om foarte altruist, un om care de fiecare dată caută să facă și caută să slujească pentru că este un lucru bun până la urmă, urmei să fii foarte activ și să fii în folosul comunității din care faci parte și nu numai. Omul ăsta de fiecare dată o să tragă de el și o să spună de fiecare dată principiul ăla. Și când nu mai pot, tot mai pot puțin. Și puținul ăla se face mult și multul ăla se face foarte mult și apoi ajungi într-un flame out și ajungi într-o perioadă în care foarte greu te mai recuperezi. Și atunci ceea ce este cel mai important este să înțelegem că nu suntem singuri și că trebuie să căutăm de fiecare dată cel puțin un om matur căruia să-i dăm socoteală, om care să ne sfătuiască, om care să ne sfătuim periodic și mai apoi nu cred că există niște tipare anume pe care trebuie să le facem, dar după ce această perioadă de oboseală și de burnout trece, nu aș lua sau nu iau și nu aș spune celorlalți să ia poziția asta de gata, acum mi-am revenit, fac tot, vorba noastră, rup tot, nu mai îmi stă nimic în cale, mi-a revenit și acum recuperez tot ce am. Nu. Totul treptat și de fiecare dată fără a uita că trebuie să mai ne și odihnim în tot ceea ce înseamnă tot procesul ăsta. Dintr-un burnout nu ne revenim ca să luăm de la capăt, ci dintr-un burnout ne revenim ca să cu niște lecții învățate, aș putea să spun. Ca să ne normalizăm, să spun exact. Așa, folosind un pleonasm. Da, ideea este că avem nevoie de limite sănătoase, știi? Și e fain că, uite, din Geneza Dumnezeu ne pune limite. Da, când am ajuns, deja am trecut de Geneza, am uitat de ele. E fain că Dumnezeu de acolo ne dă, din Vechiul Testament ne dă limite personale pentru noi. Hei, 6 zile, a 7-a, să te odihnești. Inclusiv în ce înseamnă legile pământului, da? Cultivi 6 ani, al 7-lea
îl lași să-și revină, da. Odihnă. Ceea ce nu mai vorbim de agricultură, că nu se mai aplică, nici n-am auzit niciodată, nici măcar cred că în istoria modernă nu s-a aplicat așa ceva. Era un lucru care se aplica și anume la mine la sat, spunea ok, dacă anul ăsta am pus aici cartofi, la anul pun porumb, la anul pun nu mai știu ce, foarte greu ar fi așa pentru sol, celălalt an pun grâu, că așa spuneau bătrânii, că grâul liniștește cumva terenul. Se seceră acum prin august și după aceea rămâne liniștit, iară până la următoarea recoltă când o să pune iar cartofi în sezonul lor. De regulă asta știam și eu, dar de a lăsa efectiv, hai să zicem, pârlog ca să dea el ce vrea timp de un an, nu prea am auzit, doar cei care s-au hotărât să nu mai planteze nimic. Dar revenind la limite, putem să spunem că Dumnezeu e acela care e mai înțelept ca noi. Și la urmă, e cel mai bun psiholog care a existat vreodată, da, pentru noi ca și oameni, și ne-a pus limite. Cum ți-ai pus tu limite? Nu mi-am pus cum am vrut și nu mi-am pus cum am vrut. Am avut oamenii ăștia lângă mine, și anume o femeie din biserică, o prietenă foarte bună de-a mea. A văzut treaba asta pentru că și ea se confruntase cu burnout în repetate rânduri în viața ei. Și mi-a văzut problema asta și mi-a zis: Flavius, ai grijă că te paște o perioadă de burnout, te paște o perioadă de asta mai grea. Și am zis că nu e adevărat. Mi-a repetat mai apoi câteva, două, trei săptămâni mai târziu, vezi că, și la un moment dat mi-am dat seama că într-adevăr s-a obosit și că nu mai duc și că nu mai pot să gândesc limpede tot ceea ce trebuie să fac, vreau să fac și na. Inima asta a vrut tot timpul, dar mintea și trupul ăsta nu a mai putut. Și am acceptat faptul că într-adevăr sunt o perioadă de burnout, am încercat să-mi duc toate slujirile, exact, să mi le dau și altora pentru o perioadă sau poate chiar pentru totdeauna, pentru că nu ești tot timpul, trebuie să rămâi tu tot timpul acolo. Și mai mult decât atât, am avut păstorul bisericii care a fost tot timpul alături de mine, periodic mă suna, dacă când ne vedeam mă suna să mă întrebe cum îs, cum îmi revin, care mi-e starea. Aveam întâlniri personale, așa, nu neapărat planificate, dar se întâmpla să ne vedem undeva la o cafea, la o limonadă și discutam despre cum sunt și tot timpul se asigura că îs bine și lucrurile astea m-au ajutat foarte mult și cam din discuțiile astea acum nu-mi pun neapărat eu limite, cât îmi pun ei limite. Deja păstorul meu îmi spune, vezi că deja trecă-te că mâncați prea mult, vezi să nu obosești, că ne supărăm, vezi să nu, desigur în prietenie îmi spune, dar ținând la mine ca să nu mai ajung cumva într-o perioadă de acel fel. Da, pentru că, așa cum ai spus tu, știi, inima vrea, dar trupul nu poate duce la un moment dat, pentru că atunci când ești încărcat cu foarte multe slujiri, apare această și pe lângă faptul că și să fii 100% în slujire ajungi poate în burnout, pentru că avem nevoie, trupul ăsta pământesc are nevoie din când în când de o rupere de ritm. Am mai avut o oportunitate, să spun așa, o jumătate de oră cu un coach. M-a luat puțin la o discuție și am acceptat discuția asta neapărat, mai ales că atunci eram în perioada respectivă și chiar atunci citeam și cartea Limite, pentru că în burnout am citit Limite. Am încercat să-i expun tot ceea ce fac, tot ceea ce sunt și mi-a spus ok, cartea Limite, i-am zis acum o citesc. Perfect, asta nu că ți-o recomand foarte mult, să spui limite neapărat și discuția asta de doar jumătate de oră, poate puțin depășită, un 36-37 de minute, m-a ajutat să înțeleg foarte bine ceea ce înseamnă prioritățile. Nu toate lucrurile pe care eu le consider prioritare sunt într-adevăr prioritare și nu toate lucrurile pe care alții le consideră prioritare ca eu să le fac nu sunt neapărat treaba mea ca să le fac. Desigur, o mână de ajutor de fiecare dată trebuie să fim acolo și să oferim. Dar în ultimul burnout am învățat un principiu foarte foarte important, aș spune eu, pe pielea mea l-am învățat și acum îl zic și altora. Am fost de fiecare dată obișnuit să stau în spărtură, știi, limbajul nostru biblic, a sta în spărtură. Însă atunci când stai în spărtură, ești doar acolo o mică bucată care ține zidul să nu se dărâme. Însă nu ești bucata care te potrivește acolo. Și dacă rămâi acolo o bucată mai simțată, mai care nu-i ții locul tău acolo, te erodezi continuu și nu doar tu.
dar și zidul. Și atunci, de fiecare dată, spărtura, am învățat că spărtura este o perioadă, sau asta cred în momentul de față, este o perioadă limitată, cât potrivirea acolo și a nu sta în spărtură și a sta în locul tău este o perioadă mai îndelungată. Da, și mi-a plăcut, înainte de ajunge la spărtură, mi-a plăcut că ai spus acolo vis-a-vis de lucrurile pe care le facem în limite, pentru că vezi, de multe ori noi avem prioritățile inversate, greșite, și de cele mai multe ori urgentul ia locul importantului. Și asta, dacă se întâmplă azi, se întâmplă mâine, devine un mod de viață, ca lucrurile pe care eu le consider urgente să ia locul importantului. Și la urma urmei, fiecare dintre noi, în mod normal, ar trebui să ne prioritizăm viața în funcție de ce-i important pentru mine. Păi, în primul rând, relația cu Hristos. După aia, ce-i mai important? Familia mea, eu să fiu ok, pentru că dacă nu pot funcționa, pe urmă biserica, pe urmă locul de muncă, și lista poate continua. Și cred cu siguranță că sunt creștini care au încurcat urgența cu importantul și atunci ajunge în astfel de situații. Dar e fain că ai fost vulnerabil. Nu suntem la podcast vulnerabil, dar mă bucur că ai fost vulnerabil. Exact. Mă bucur că ai deschis acest subiect și uite, pentru că nu neapărat persoane care, să spui, măi, au în spate 10 de ani de muncă, de experiență, se poate întâmpla și celor tineri care, așa cum ai spus tu, adică pe lângă faptul că am lucrurile de zi cu zi din viața mea, am și foarte multe lucruri pe care mi le-am asumat. Și ca un om responsabil, dacă mi le-am asumat, vreau să le și duc la bun final și nu mai pot la un moment dat. Deci este extrem de important, fie că suntem bătrâni, fie că suntem tineri, să avem, cum ai spus, darea de socoteală, extrem de important. 2. Să ne luăm poate un lucru, maxim 2 pe care putem să le facem bine, cât de celelalte Dumnezeu să ridice alți oameni, pentru că e clar, nu suntem noi singuri și Dumnezeu va ridica. Dar vezi că de multe ori, dacă noi ne însumăm și aia și aia pentru că nu are cine, cumva Dumnezeu zice, păi nu prea pot lucra de voi dacă voi sunteți acolo. Și aici în primul plan și dincolo în primul plan, știi? Cumva, fără să ne dăm seama, cred că luăm așa cumva rolul lui Dumnezeu în anumite locuri, când ne asumăm noi foarte multe și noi avem certitudinea sigură că acolo ne vrea Dumnezeu. Noi am fost așa puțin învățați să avem temperamentul ăla de om orchestră, știi, omul care face orice, mai ales în biserică. El știe să facă întâmpinare, el știe să facă, să conducă cântarea, el știe să orice, să predice, să dea îndemn, el știe să facă orice și trebuie să le facă orice. Nu e așa, poți să faci orice crezi că poți să faci, într-adevăr poți să faci ocazional, dar trebuie să ne găsim bine sezonul în care ne aflăm și trebuie să ne găsim bine poziția în care trebuie să fim, pentru că randamentul cel mai mare îl dai atunci când ești în locul în care trebuie să fii. Atunci când ești și în alte locuri, dar și în locul care trebuie să fii, nu dai un randament maxim, nici măcar unde nu ar trebui să fii și nici măcar cu atât mai mult nici unde trebuie să fii și unde e locul tău. Mai mult decât atât, acum ca noi, ca oameni din biserică, suntem aici și în biserică suntem voluntari și slujim într-un mod voluntar, ne asumăm chemarea asta într-un mod voluntar și nu vorbim numai despre acum trebuie să facem X treabă pentru biserică, pentru că e treaba mea să o fac. Noi pe lângă biserică mai avem și joburile noastre, de luni până vineri, alții lucrează pe ture, alții lucrează pe ture de noapte și atunci și din punctul ăsta de vedere ar trebui să fim mult mai înțelepți despre de cum ne chivernisim lucrurile și slujirile și activitățile și, desigur, să nu uităm de prioritățile pe care le-ai pus și tu, cum ar fi familia, cum ar fi relația cu Hristos mai presus de asta, pentru că de acolo pleacă totul și mai apoi biserica și tot ceea ce facem. E foarte important să punem prioritățile astea. Exact. Și e foarte important să nu uităm că suntem oameni. Așa e. Și trăim pe pământ. Și suntem limitați. Exact. Și de aceea ne trebuie și limite, că suntem limitați, exact. Știi? Și avem, uite, canicula care avem și acum afară și asta ne provoacă în a rămâne constanți, că am început cu cititul și am făcut o mică buclă, ne împiedică uneori să rămânem constanți, ce să zicem, condițiile exterioare care vin din exterior. Și totuși, cum am putea să punem mâna pe carte în detrimentul telefonului, telefonului uh,
rețelelor de socializare în care pierdem foarte mult timp. Cu siguranță că dacă ar fi să ne ia la fiecare telefonul cineva să vadă, ia să văd cum stai tu cu săptămâna asta față de săptămâna trecută, dar cu cărțile citite cum stai? Sau sperăm că măcar Biblia este citită? Da. Acum, nici nu știu, cumva mă prins și la colț, dar mă prins bine, ar spune. În urmă cu aproximativ vreo 2 săptămâni am postat pe Facebook o rugăciune, o scurtă rugăciune, care spunea așa, printre altele, 3 propoziții au fost, dar o propoziție spunea așa: Doamne, dar știi ceva, nu voia mea se facă, ci voia ta. Și ieri, sau zilele astea, mă uitam și am văzut că o strâns 100.000 de vizualizări. Dacă cineva a stat pe social media și a văzut rugăciunea asta și l-a ajutat ca să fie acolo, să dea o distribuire, ca să ajungă la atâtea vizualizări, mă bucur că a fost acolo. Dar dacă de acolo a plecat la un alt clip care nu mai avea nicio treabă cu tot ceea ce însemna regăsirea ta, relația ta cu Dumnezeu, lucrurile care într-adevăr contează, atunci da, atunci e foarte trist. Chiar zilele astea am și lucrat la un vlog ca să postez, n-am mai avut activitate pe YouTube și într-adevăr n-am avut activitate pe YouTube și pe online foarte mult, cam în aproximativ ultimul an, pentru că am învățat să mă axez mult pe ceea ce înseamnă offline-ul și relațiile din offline, biserica, familia și așa mai departe. Dar acum cred că pentru a ne despărți de telefon e destul de greu. Eu am văzut un lucru foarte interesant la mine și anume un lucru șocant. Am verificat cât stau pe Instagram zilnic, fiind la birou, fiind rămânând chiar și Instagram-ul deschis fără să umblu pe el, dar era acolo deschis aplicația Instagram. Și mi-am dat seama că mai aveam un program de lucru și pe Instagram, adică undeva la 6-8 ore erau pierdute pe Instagram, alte vreo 2-3 în paralel pierdute pe TikTok sau pe unde mai eram, pe Facebook nici măcar nu m-am uitat, pentru că știam că pe Instagram stau cel mai mult și am zis că nu se mai poate așa ceva și vreau să fac ceva în dreptul meu. Și știi ce am făcut? Seara am ales să iau o carte, să o am la capul patului și să citesc din ea. Și ultimele 2 cărți pe care le-am citit și pe care le-am terminat, astea au fost Limite și Chemare periculoasă, de care am vorbit la început. Și așa le-am terminat. Am lăsat telefonul ori undeva pe o masă în capătul mesei, în capătul camerei, ori în living, undeva dincolo de camera mea, lăsat pe silențios noaptea, când nu trebuia ca să fiu și la lucru conectat. Era pe silențios și pentru dimineața mi-am cumpărat un ceas deșteptător. Mai mult decât atât, am văzut un lucru foarte important. Eu dormeam obosit, adormeam obosit și mă trezeam obosit. Noaptea mă trezeam și primul lucru pe care îl făceam, întindeam mâna să văd unde e telefonul, să văd dacă am notificări. Și ține-te că dacă aveam notificările, trebuia să le citesc pe toate, dacă aveam mesaje, trebuia să răspund, pentru că așa eram setat. Acum, întindeam mâna după telefon și tădeam de ceas. Și spuneam ok, mă întorceam pe partea cealaltă, mi-am dat seama ce mi-am impus, mă întorceam pe partea cealaltă și mă puneam să dorm. Când mi-am lăsat telefonul în living, mi-a venit într-o dată un obicei. Eu nu mă trezesc noaptea să beau apă, dar mi-a venit într-o dată un obicei să trec pe living, să mă duc la bucătărie să beau apă, ca să-l mai văd acolo din când în când. M-am lăsat și de obiceiul ăsta și nu s-a mai întâmplat. Acum mi l-am adus înapoi în cameră pe birou să stea, pentru că nu mai am obiceiul, nu mă mai trezesc noaptea. Cam după o lună de făcut exercițiul ăsta, nu mă mai trezesc noaptea să caut telefonul, chiar mă trezesc și mă întorc pe partea cealaltă sau mă trezesc, mai îmi spun o scurtă rugăciune până adorm din nou sau se întâmplă să mă trezesc, să nu mai am somn dacă adorm cumva din greșeală mai devreme, că nu adorm eu foarte devreme. Mă uit puțin pe geam, văd care e vremea afară și pe aceea mă pun înapoi să dorm. Nu mai ating noaptea telefonul și atunci îmi dau seama că dacă vreau să înlocuiesc telefonul cu o carte sau cu un lucru care într-adevăr contează, cum ar fi, nu știu, acum nu-s căsătorit, dar să mă duc să vorbesc cu soția mea măcar o seară sau în living, numai să vorbim, să discutăm, să vedem o retrospectivă a săptămânii, un viitor să ne-l punem sau cu copiii să se vorbească, cred că asta pornește doar din voința noastră și din conștientizarea nevoii respective. Pe mine tot asta tot aici am învățat și tot în burnout am învățat și lucrul ăsta. Mi-am dat seama că, ok, am făcut multe lucruri, dar am și pierdut vremea degeaba și am obosit așa cu ochii în telefonul ăsta pe care l-am aici lângă mine. Și atunci mi-am dat seama că făcând așa, de la 6-7 ore pe Instagram, am scăzut totul la 34 de minute, 37 de minute,
într-o zi chiar am avut 16 minute, dar media săptămânală a rămas undeva, să zicem, la un 40 și ceva de minute, ceea ce zic eu că e foarte decent, în 24 de ore să ai acolo până într-o oră, eu zic că e ok, și pe păcătosul ăsta de TikTok aveam chiar 2 minute, 3 minute săptămânal, nici măcar nu-l mai deschideam. Și acum îl deschid foarte rar, chiar foarte rar, când aud că e ceva trend pe nu știu unde, sau dacă fac la fel o rugăciune dintre aceasta scurtă pe care o pot posta și acolo, am postat-o și am ieșit și mai verific din când în când să văd care statisticile, în rest nu. Acolo chiar au scăzut drastic și la Instagram rămân cam la o oră pe zi, suficient decât să pot să văd. Mai mult decât atât, îmi impun ore sau încerc să-mi impun ore să răspund la mesaje. Pentru că și pe Instagram primim mesaje ca idee și atunci nu mă uit de fiecare dată la notificări care vin. La ora, nu știu, la un interval, la două ore, mă uit să văd dacă am mesaje. Dacă am mesaje, răspund. Dacă nu am mesaje, îmi continui mai departe activitatea zilnică. Și acum trecem la cărți. Dar înainte de cărți, îmi place că ai spus lucrul ăsta pentru că am putut observa în descrierea ta robirea vis-a-vis de telefon și cu siguranță Absolut. Nu ești singurul. Sunt foarte mulți care ne ducem la culcare cu telefonul să mai dau un scroll să văd ce mai este nou. Și cum ai spus tu, mintea nu ți se focusează pe a mă pune să mă odihnesc, în a mă pune să citesc, pentru că vrând nevrând s-a constatat că acest telefon și orice alt device nu mai te lasă să te concentrezi pe o activitate care este mult mai dificilă, precum cititul. Pentru că ți se pare plicticoasă, aici informația este mult mai rapidă pe care o primește creierul, da? Când primim informații. Când primim, dar pur și sau simplu. Sau ce fel de informații, exact, da. Exact. Dar este important, cum ai spus tu, să ne detectăm aceste robiri pe care le avem vis-a-vis de telefoane și da, și eu încerc cât se poate de mult, mi-am și pus pe aplicații ca să mă scoată după 15 minute să mi se închidă, pentru că pierzi nonsens, cum ai spus, dacă ai stat și ai citit doar lucruri benefice, rugăciuni sau alte lucruri, dar evident pierzi timpul cu lucruri care nu sunt utile. Dacă tu ai spus de robie, înainte de perioada asta de am luat decizia de... Eu am mai avut post de telefon, post de internet, așa, câte o zi. Dar mi-am dat seama că lucrul ăsta trebuie să fie constant și chiar împreună cu liderii de grupuri mici de la biserică, într-o zi am studiat o disciplină spirituală, așa nume postul. Am studiat mai multe discipline spirituale, dar am ajuns la post. Și în discuții tot erau oameni care vorbeau de mâncare, de postul negru, de postul... Și la un moment dat le-am zis, mă băieți, eu vă zic ceva. Eu n-am probleme cu blidul. Adică, nu, vă uitați la mine, ceilalți care urmăriți pe radio, vedeți pe YouTube. Sunt slăbuț, nu mănânc foarte mult, mai ales vara, eu abia mănânc ceva dacă mănânc seara. Eu n-am treabă cu blidul, dar eu cu ăsta am probleme, cu telefonul am probleme și l-am ridicat. Și de atunci am luat decizia asta de a ține cumva postul ăsta într-un mod constant de telefon și nu doar ocazional. Același lucru am experimentat și eu în viața mea, nu am o problemă cu a nu mânca, ci am o problemă, da, cu telefonul. Și exact cum spuneai tu, mi-am impus de a nu intra în zilele respective pe rețelele de socializare și a face strict, dar m-am depistat de câteva ori fără să gândesc, adică dintr-un gest reflex pe care deja îl avem, cum ai spus și tu că te întindeai noaptea după telefon să vezi dacă e acolo. Aia ne arată că de fapt este un gest reflex deja în comportamentul nostru, noi nici măcar nu-l mai gândim, ci îl facem ca și o chestie de, ca și o necesitate imediată pe care creierul îl cere. Și m-am prins eu asupra faptului, comitând fapta de a fi pe rețele de socializare în zi de post. Atunci mi-am dat seama că este de-a dreptul alarmant, adică este necesar ca fie, cel puțin eu, în dreptul meu, să iau aceste decizii radicale, așa cum și tu ai depistat și cu siguranță și mai mulți care ne ascultă ar trebui să facem aceste zile de post, aceste reguli pe care să ni le impunem, auto-impunem. Știi care e treaba cu online-ul ăsta? Sunt foarte mult în online, nu mai trăiești și nu-ți mai trăiești viața ta și încerci să trăiești viața altora, pentru că în online-ul ăsta, și cred că am mai discutat noi la un moment dat, nu o să-și pună nimeni lucrurile grele din viață sau, nu știu, falimentele din viață și de fiecare dată își pun poza din Bali, își pun poza din Maldive, își pun nu știu ce concedii, ceea ce nu-i rău desigur, doar că aia nu-i
nu-i viața reală, e doar un ideal pe care ne-l postăm de fiecare dată acolo și nu-i totul real și atunci cumva uităm să mai trăim noi și tocmai de aia noi nu mai avem viața noastră, pentru că suntem pe telefon, suntem efectiv deconectați la tot ce însemnăm noi, suntem conectați la tot ceea ce înseamnă alții. Și dorințe. Și dorințe și poate chiar și judecăți, aș putea să spun. Exact, care nu face decât să alimenteze cumva stările noastre anxioase și de aceea, de multe ori, datorită faptului nu avem limite, pierdem timpul în lucruri care nu sunt folositoare pentru noi și, în primul rând, cum ai spus, suntem ființe sociale. Noi avem nevoie de conexiune unii cu alții, nu degeaba. Chiar Domnul Iisus ne spune suntem trup. Ca și trup trebuie să fim împărtășie cu frații la biserică. Creștinismul de unul singur nu există, om de unul singur nu există. Există, dar nu funcționează la capacitatea la care el a fost creat, pentru că suntem creați în comunitate, să fim ființe sociale. Și atunci, de multe ori putem să ajungem la consecințe, cum ziceai și tu, de a da în burnout și în alte lucruri. La tine a fost pe slujire, la alții poate să fie inclusiv pe chestia de îmi doresc atât de mult anumite lucruri încât devin anxios și de aici lucrurile nu mai funcționează cum trebuie. Dar o soluție și o limită ar fi chiar cititul. Știm beneficiile cititului. Acum știi cum e, niciodată nu m-am dus să mănânc cu familia, niciodată nu m-am dus să mănânc cu o carte în mână, dar cu telefonul m-am dus de multe ori. Tocmai din acest motiv, pentru că cu telefonul pot să fac abstracție de orice și pot să trăiesc acolo și să mă concentrez mai mult, dar cititul e ca o lume care te atrage, e o altă lume în care intri, începi să gândești tu, nu mai gândește telefonul pentru tine și ce să gândești tu. Și atunci, într-adevăr, da, cititul este un sport, aș putea să spun, care ne ajută foarte mult creierul, mintea, gândirea noastră și dezvoltarea noastră, desigur. Ne creează legăturile neuronale. Da. Așa că ne dezvoltă, pentru că creierul este un mușchi la urma urmei și nedezvoltat scade. Pe măsura în care îl antrenăm, începe să-și capete tonalitatea și tonusul cât mai mult. E adevărat. Și care este programul tău de citit ca și impunere, să zicem, sau autoimpunere? Pe vară? Pe vară, pe iarnă? Pe vară e mai greu. Deci, după cum am spus eu, pe vară foarte greu conectez, foarte greu mă leg, foarte greu. Acum nu pot spun că foarte greu gândesc, dar nu pot să mă concentrez foarte, foarte ușor vara la căldură. Însă, vara cumva mă axez pe subiecte. De exemplu, acum citesc predominant psalmii și pe baza psalmilor zilnic îmi fac o rugăciune. Chiar pe Instagram am dus la un moment dat o provocare 21 de zile prin psalmi. Acum, de când a venit căldura, am băgat 21 de zile prin psalmi, în care zilnic împreună cu cei care mă urmăreau citeam câte un psalm, sau cel puțin așa cred eu că l-au citit și ei, dar eu îl citeam și făceam o rugăciune pe baza psalmului respectiv, o rugăciune pe care eu o făceam într-un mod personal și încurajam și pe ceilalți să-și facă rugăciunea proprie. Ba chiar mai apoi am fost într-o tabără de tineret și acolo am început, m-am dus să slujesc chiar pe partea asta de rugăciune și devoțiune și am reușit în două zile să-i ajut să aibă o deprindere din a citi un psalm dimineața și mai apoi pe fiecare verset în parte, chiar dacă pare un verset greoi, să-și personalizeze fiecare rugăciunea. Și am început psalmul 1, psalmul 2 și mai apoi eu continuat, am înțeles psalmul 3 după ce am plecat eu, psalmul 4 și au continuat așa să-și facă timpul devoțional. Deci, un program al meu pe timp de vară, aș putea să spun, îi devoțiunea de dimineață. Dacă nu citesc în răcoare, dimineața când încă e geamul deschis și mai sub 20, sub 22 de grade afară, nu mai citesc. Și seara când te pui deja în pas, te pui să te odihnești, când teoretic iarna, primăvara, toamna eu mă puneam și citeam, mă cam duc de pe o parte pe alta pentru că e cald. Dacă se întâmplă să fie foarte cald, e cald și nu-ți găsești poziție, nimic, te fie cald, tot te schimbi. Și atunci dimineața ca o să citesc și în special acum psalmii și devoțiunea, dar vara asta cumva mă prinde și cumva mai în offside, aș putea să spun, sau perioada asta, pentru că eu acum citesc mai mult parte de articole și ascult informativ diverse discuții, chiar podcasturi pe partea asta de online, de socializare și de identitate.
pentru că vreau să mă înscriu din toamnă, în septembrie, la un master care chiar pe partea asta aș vrea să mă duc cu lucrarea de disertație și acum eu studiez mult pe partea asta. Identitate creștină sau? Identitate creștină. Chiar despre asta vreau să, acum am zis că nu o să divulg niciunde subiectul, dar pe asta vreau să mă duc, creștinul și influența lui în mediul online. Sau identitatea creștinului în mediul online. Încă mă gândesc să văd cum reușesc să o leg. Și desigur, când ajung la o lucrare de disertație, o să mai am acolo profesori îndrumători care o să mă conducă pe partea asta, dar da, o să merg pe partea asta creștină și atunci m-am axat pe subiecte și cam ăsta e, nu știu, sfatul meu că așa funcționez eu vara, pe subiecte. Iar în general, dimineața ar trebui să rămână lege, aș spune așa, timpul devoțional de dimineață. Și oamenii ocupați așa ca mine în timpul zilei nu prea mai citesc, dar seara sigur citesc, însă dimineața neapărat scriptură și seara se poate orice lectură, pentru că dacă adorm cu scriptura în mână, îmi pare rău, dacă adorm cu orice altă lectură în mână, e ok. Exact, nu. Exact. Și cumva mintea funcționează în cazul tuturor oamenilor mult mai bine dimineața și eu personal, în dreptul meu, am putut să constat cum este o zi atunci când nu citesc și cum este o zi atunci când citesc. Pentru că inevitabil noi cum suntem în lume, fire, mai avem și influența satanică la urma urmei, da? Ca și creștini trebuie să ne luptăm să ne ducem existența între aceste trei mari fronturi de luptă pe care le avem în fiecare zi. Iar atunci când citești, cumva ești activat, Duhul Sfânt îi activat deja în noi. Și atunci sunt de acord cu ceea ce spuneai tu în a citi dimineața. Hrănești dimineața. Dacă începi dimineața cu un scop și dacă dimineața cauți să-ți vorbească Dumnezeu, știi ce ai să vorbi Dumnezeu în dimineața aia, știi ce ai citit în dimineața aia și parcă altcumva ești disciplinat pe parcursul întregii zile ca să poată să-ți rămână focusul, indiferent de toată activitatea pe care o faci, să-ți rămână focusul pe ceea ce a început startul zilei respective. Acum, ca idee, seara putem să citim orice alte cărți, dar cred că ar trebui fiecare să ne găsim și identitatea a ceea ce citim. Și vreau ca să mai spun un lucru, și anume, dacă vrem să avem devoțional în fiecare dimineață și se întâmplă, nu știu, 2 dimineți din 7 să nu avem devoțional, cred că n-ar trebui să disperăm și să spunem gata, acum suntem pierduți sau suntem cei mai mari păcătoși sau nu. De fiecare dată spune Scriptura, rugați-vă neîncetat, căutați să vă rugați neîncetat și acum dacă într-o dimineață n-ai reușit să ai timpul ăsta, nu uita de Dumnezeu nici pe parcursul zilei, pentru că nu vorbim despre un Dumnezeu care la ora 12 noaptea nu-ți mai vorbește sau nu mai e prezent, și vorbim despre un Dumnezeu care îți vorbește continuu și ziua următoare, chiar din ceea ce ai citit poate în devoțional acum 2-3 săptămâni. Atunci când am citit eu din Psalmul 1 și mi-au zis de scaunul celor bajocoritori și acum stau aici și mă, ia nu mai bârfiți, bă, ia nu vă mai bate joc, știi? Sau nu în prezența mea, sau îmi pare rău, eu mă retrag. Sau... Exact. Și atunci cam așa acționează timpul ăsta devoțional în viața omului. Exact, ideea este că Duhul Sfânt trebuie să ne aducă aminte, dar ca să ne poată aduce aminte, trebuie să aibă din ce să ne aducă aminte. Adică trebuie să existe o încărcătură de cunoștință pe care noi am acumulat-o ca să poată să ne aducă aminte la momentul potrivit și oportun. Dar uite, și eu sunt de acord că nu este un capăt de lume. Eu personal am un plan de citire a Bibliei care este pe 5 zile, cu posibilitatea să recuperez sâmbăta, duminica, în cazul în care într-una din zile n-ai apucat sau a doua zile n-ai apucat să parcurgi planul de citire. Așa că cred că fiecare dintre noi trebuie să ne găsim formula ideală prin care să funcționăm și să o facem nu constrânși, ci cumva dintr-o convingere, să ajungem să credem că este necesar, pentru că este gura de oxigen de care avem nevoie ca să funcționăm în această lume plină de provocări, de la disconfortul termic, la care este doar un element care adaugă vis-a-vis de, nu știu, stresul de la locul de muncă și alte lucruri care ni se întâmplă, și toate sunt cumulative. Și cumva exact așa, Duhul Sfânt poate să vină să dezarmeze această încărcătură aducându-ne aminte de lucrurile pe care noi le-am implantat.
Așa că, bun, ce ai recomanda așa pe finalul emisiunii, că nu mai avem foarte mult timp, ca și o carte, poate ușoară, hai să mergem pe ideea, pentru cineva, pentru zile de vară, o carte din ce ai citit tu până acum în experiența anilor tăi, care ar putea să fie o carte de parcurs vara, de încurajare, de... O carte foarte ușoară și foarte de temelie, aș spune eu, ar putea să rămână, pentru că rămâne deja de ani de zile, cea mai a doua carte citită în mediul creștin după Biblie, dacă nu mă înșel, Călătoria creștinului, scrisă de John Bunyan. E o carte extraordinară, mai ales acum este în... Pe vremuri se știa ca și Călătoria peregrinului sau pelerinului, acum este Călătoria creștinului și are în varianta acum nouă, de câțiva ani, dar nouă, aș putea să spunem, pentru că e cea mai nouă pe care o avem, fiind singura nouă din librării, este jumătate de carte povestea Călătoria creștinului și a doua parte Călătoria creștinei. Călătoria creștinului fiind bărbatul casei care îl urmează pe Dumnezeu și trece prin valea, printr-o valea încercărilor, trece prin muntele, nu știu cum, o călătorie extraordinară a creștinului prin tot ceea ce înseamnă, când întâlnește pe mincinos, când întâlnește pe invidios, când întâlnește bajocoritori, când trece pe acolo prin Valea Umbrei Morții și este extraordinară de parcurs, mai ales când ne identificăm cu tot ceea ce înseamnă partea asta de călătoria noastră a creștinilor în viața aceasta, iar mai apoi chiar creștinul n-a fost înțeles la început de familia lui și chiar asta e un lucru care e cumva așa șocant că a spus ok, nu pot să mă las de Dumnezeu pentru că e primul loc în viața mea și de aia a trecut pe acolo, iar mai apoi după ce creștinul a fost primit în slavă și a ajuns la finalul călătoriei lui, partea a doua vine Călătoria creștinei care este soția acestuia și care pornește cumva pe drumul pe care și creștinul a fost la un moment dat, mai merge și în alte locuri noi, dar nu vi le spun ca să rămână citi. Exact. În suspans pentru cei care ne ascultă acum. Flavius, a fost o plăcere să te avem în studio ca și invitat. Mulțumim pentru vulnerabilitatea ta. Apreciez faptul că ai fost vulnerabil și ne-ai spus prin ce ai trecut, pentru că poate să fie de folos pentru alți oameni și să știe că există salvare de oriunde. Important e, așa cum ai spus tu, să fim disciplinați. Disciplina presupune limite, ca și soldatul. Nu degeaba ne este amintit în mai multe rânduri acest regim militaros, unde avem niște reguli și niște limite foarte clare stabilite. Și așa ar trebui să fie și cu noi creștinii în existența noastră aici pe pământ, ca să finalizăm alergarea, cum zicea și Pavel, că într-acolo ne îndreptăm cu toții. Te așteptăm la o altă emisiune în care să povestim despre alte provocări și alte lucruri prin care să fim încurajați. Sigur, cu mare drag, Mihaela, îți mulțumesc foarte mult pentru invitația aceasta, mulțumesc ascultătorilor tăi care au rămas cu noi până la final, au fost atât de răbdători. Dumnezeu să te binecuvinteze pe tine, lucrarea întreagă pe care o faceți aici și de ce nu, de-abia aștept și următoarea emisiune. Mulțumim, Flavio, și tu să fii binecuvântat și lucrările în care ești implicat. Amin. Iar până la o nouă emisiune, Lumea Noastră Încotro, rămâneți pe frecvența Alt FM.